stat în avion, este o atmosferă foarte drăguță, zici că suntem la operetă. Destinația de data aceasta este Creta, pentru prima dată. Gata, am aterizat. Suntem în Heraklion, aeroport. De aici ne-au așteptat de la Cristian un autocar care o să ne ducă direct la cazare. Avem ceva de mers până acolo, dar cred că merită. Cum a fost zborul? Bine, mie mi-a plăcut. Foarte frumos a fost zborul cu Anima Wings pentru prima dată și a fost foarte, foarte frumos. Avionul într-o stare impecabilă. Avem și o mică chicinetă. Și așa arată studioul nostru, o cameră foarte mare, spațioasă, încăpătoare, curată, cu două pătuțuri pentru copilași. Suntem la etajul 1, avem și vedere la piscină. Piscina este micuță, dar cred că nici capacitatea de turiști nu este foarte mare aici, așa că s-ar putea să fie suficientă. Zona este foarte retrasă, mai retrasă decât ne-am fi dorit, dar tocmai ce am stabilit că vom închiria o mașină pentru tot grupul și o să vizităm pe cât de mult putem și o să mergem în zonele foarte, foarte agitate. 5 linguri de cafea. Avem un pachet. Avem un pachet, am luat eu. Eu primesc în fiecare săptămână. Cât e de bun? Foarte bun, nu? Sere? Este foarte, foarte bun? Îmi place ardin și amardei aici. E mult prea bun. Uite de bună. Gata, ne-am instalat. Cazarea este foarte ok până la urmă. Mi s-a părut puțin așa ruptă de lume, însă este un loc foarte, foarte liniștit. Am închiriat mașina, o să mergem în cele mai agitate locuri pe timpul zilei și seara o să ne relaxăm. Uite în ce loc liniștit. Asta este plaja. E aproape, foarte aproape. Aici mai este un complex frumos. Dar de ce ați zis că e neamenajat? Aici este al... Mi pare rău. Am înțeles. Pentru Grecia e o dezamăgire plaja. Mâine plecăm la drum. Ne-am întâlnit în această seară cu ghidul de la Cristian Tour, care ne-a explicat, deși noi știam așa de acasă cam ce obiective turistice trebuie să bifăm. Mâine începem, mașina este pregătită și abia aștept să bifăm plajele acelea superbe, turcoaz și, bineînțeles, o croazieră superbă către plaja Balos. Am ales să mergem. Aceasta este cazarea pe care noi am ales-o. Inițial, când am ajuns, mi s-a părut mai mică decât am văzut în poze și în prezentare, mai ales partea de grădină și piscină. Dar, ținând cont că nu sunt foarte multe persoane cazate aici, este suficient. Deci este atât de frumoasă plaja Elafonisi. Parcă o bucățică de Maldive. Este o apă atât de cristalină.
Nu știu cât de bine se vede aici, dar da, chiar are o tentă de rozaliu, nisipul ăsta care se îmbină cu marea. Nu chiar cum vezi pe Instagram, dar este ceva diferit, deosebit. Cum este sere, mâncărica? Foarte bun. Foarte bun, da? Yummy! Bună dimineața! Plecăm pe insula de Palmieri, despre care am citit că este fabuloasă. Obosite? Nu. Nu? Fericite? Da. Bine, hai să mergem! E un loc superb. Pe plaja Palmierilor este așa o zonă mică de palmieri, dar cu, nu știu, o deschidere foarte mare la mare și chiar dacă bate vântul ăsta foarte, foarte tare, peisajul este de nedescris. Este foarte frumos. Foarte frumos. Chiar trebuie să ajungeți aici. Acum, în drum spre cazare, am găsit golfulețul ăsta superb. Este un golf turcoaz, foarte frumos, cu terase, cu mâncare foarte bună, prețuri foarte accesibile. Puteți să închiriați de aici bărci, iahturi și să vă plimbați în jur. Încă nu am închiriat. Arată foarte, foarte bine. Cel mai important pentru noi este că nu există valuri. Marea a fost cam agitată astăzi și pentru copii este superb. Suntem acum pe plaja Stavros, o renumită plajă. Este un golfuleț așa, destul de mic, dar cu apă foarte frumoasă. Nisipul seamănă cu cel din Elafonisi, puțin rozaliu. Doar că aici șezlongurile sunt cam scumpe, 40 de euro, 2 șezlonguri și o umbrelă în primul rând și 30 de euro în rândurile din spate.
Aveți și varianta să vă cumpărați de la marketul de aici o umbreluță cu 10 euro și să stați liniștiți. Noi am ales varianta aceasta astăzi. Este foarte, foarte frumos. Sunt peștișori în apă. Din pozele pe care le-am văzut pe Pinterest, părea mai impresionant locul, dar nu este rău. Este de vizitat. Suntem pe Stavros Beach, celebra plajă unde s-a filmat Zorba Grecu. Este un golf micuț, frumos, cu o plajă foarte lină, curată, peștișori, foarte potrivită pentru familii. Ne place. Da. Este și marea foarte aproape. O să vă arăt acum. Foarte frumos, chiar liniștit. După ziua de ieri în care am urcat și am coborât 1000 de scări în total până la plaja Palmierilor, Palm Beach, avem nevoie de o plajă liniștită astăzi, cu acces rapid. Și am găsit. Am ajuns și în Chania Old Town. Este foarte drăguț, ca în Grecia. Peste tot, în orice Old Town, este atmosfera asta superbă de vară, cu magazine, tarabe, terase și de toate. Noi căutăm acum o gelaterie. Am găsit. Am găsit. Dacă nu vrea sormea, nu-mi iau nici eu. Hei! Da, este foarte frumos. Ne îndreptăm și spre port. Aș vrea să ajungem să vedem și portul, pentru că am înțeles că este foarte frumos. Uite, am găsit și gelaterie. Ce frumos! Haide! Deci îmi place atât de mult aglomerația asta pe care soțul meu o urăște. Este foarte frumos. Tipic grecesc. Să te plimbi și să admiri și să-ți limpăzești mintea și ochii. Este foarte frumos. Cum e înghețata? Bună! Bună! Stați un pic! Vai, cât de frumos se vede apusul! Este foarte frumos. Deci este un apus incredibil de frumos aici. Incredibil. Culorile mele preferate. Uite. Oh. Prin orășelul ăsta minunat ne-am oprit la tatuajele cu henna, unde fetițele o să-și facă câte un tatuaj temporar, foarte drăguț. Au! Yeah, like this. Yes.
recomand, pentru că deși este foarte mare, este sufocat de turiști, este îngrozitor de aglomerat, peste capacitatea pe care o are și, nu știu, poate e mai bine să luați un vas mai mic. Haideți să vedem și la etajul 2. Aici e și mai chic. Señoras y señores, por favor, sus fotografías souvenirs están preparados. Vengan a la tienda y prenden la recepción a los. Aceasta este laguna Balos, către care ne îndreptăm. Îți place la Balos? Hai, spune adevărul. Îi place foarte mult. Este foarte frumos aici în laguna Balos. Multe golfulețe din astea mici, mare și pe stânga și pe dreapta. Multe stânci. Da, este foarte drăguț. Singurul lucru care nu prea îmi place este vaporul pe care l-am ales, m-am spus de el mai devreme. A fost exagerat de aglomerat, foarte mulți oameni care stăteau în picioare, deși nu mai aveau loc. Că n-ar fi trebuit să lase atât de multă lume să urce. Nu te mai simți confortabil, că n-a fost foarte ieftin din punctul meu de vedere, 200 de euro de familie și să te simți așa puțin sufocat. Avantajul este că o să avem acum un prânz foarte gustos pe vapor, inclus în acest preț, și mai urmează încă o oprire în afară de laguna Balos. Dar este foarte frumos. Nu ne-am interesat foarte bine dacă erau și alte variante să ajungem aici cu un vaporaj mai mic. Nu știu. Dar este frumos. Trebuie neapărat să o bifați dacă ajungeți în Creta, pentru că are ceva ce n-am găsit pe alte plaje. Balos am oprit pe încă o plajă sălbatică, dar foarte frumoasă, parcă mai turcoaz decât Balos. Doar că este cu pietre și cu stânci, dar am observat că sunt mai mulți peștișori în apă decât la laguna Balos. Foarte frumos, este foarte aglomerat, dar nu sufocant. Suntem astăzi pe plaja Fala Sarna. Este foarte frumoasă plaja. Numai că aici un loc din acesta de baldachir, să zic, costă 80 de euro, iar în spatele lui, pe rândul 3, un șezlong, două șezlonguri cu o umbrelă, 30 de euro. Este cam mult. Nu știu când a devenit Grecia atât de impertinentă cu prețurile, dar sunt toate goale și prețul este 80 de euro. Mi se pare
ireal de nesimțit acest preț. Am găsit într-un final niște șezlonguri mai acceptabile la preț, cu 20 de euro, o umbrelă și 2 șezlonguri în primele rânduri, dar tot m-a șocat ce am văzut mai devreme. Adică pentru Grecia. Nu era stilul potrivit. Da, sunt foarte frumoase. Vedeți că e plin de broscuțe testoase pe aici, la magneți? Uite și bicicletele, hidrobicicletele, ce drăguțe sunt. Astăzi vizităm lacul Cournas, despre care am auzit că este plin de broscuțe testoase. Bună! Este în spatele meu aici. O să facem plimbare cu hidrobicicletele. E o zonă foarte frumoasă aici, suveniruri foarte deosebite. Magneți foarte frumoși, mai frumoși decât peste tot pe unde am fost. Și acum mergem să ne instalăm. Da. Eu vreau hidrobicicleta cu staminile. Păi putem să luăm 2 hidrobiciclete. Tu iei o fată, eu o fată și gata. Și de ce nu luăm una? Alimera. Ah, ok. Thank If you you. want both, the other side you get some turtles. Where are you from? România. Am închiriat o bărcuță, hidrobicicletă, a costat 15 euro. Dacă vreți flamingo, rățușcă, lebădă sau mai știu eu ce, prețurile mai cresc. Noi am luat una simplă pentru că n-am știut de diferența de preț. Iar aici în spate aveți șezlonguri gratuite, unde puteți să vă lăsați lucrurile. Plimbarea durează o oră și trebuie să ajungem în capătul celălalt ca să vedem broscuțele testoase. Haide, înaintează aici. E negru. E negru. Da, era negru. Uite acolo, Aici e o două. broască negru. A fugit. Ai în partea cealaltă. E negru. Dar noi am mai fost în Grecia. Da? Ai mai fost odată tu. Eu, asta e treaba. Uite acolo puteți să coborâți. Păi da. Păi, dar de ce, bă, dacă nu sunt broscuțe? Păi ce dacă mai dăm mătură la broscuțe? Că broscuțele acolo sunt, Uite, e dar... o insuliță în față. Păi asta zic. Dar ea m-a închisă la final. Haide, uitați-vă aici. În dreaptă bărcuța altfel. Am reușit să prindem și noi una. Se poate mușca. Am reușit să prindem o broscuță. O eliberăm imediat. Mama. Sunt atât de frumoase și atât de liniștite. Gata. Hai să...
când e? Uite, vine după noi. Acum vine. Uite, ia uite că ia întinde-te tu. E prietena noastră. Tudor, ia-o dacă poți. Poți. Selena mai vrea o broscuță. Aia e broscuța noastră, prietena. Hai! Hai. Uite rățoi.